Hai te pane, lăsați terenul, concentrați-vă la joc. Hai, mișcă-te puțin, Călin! Eric! Călin! Lasă-i, Andy, lasă-i! Acum, Căli, acum s-a făcut atunci pe mijloc. Cobori înapoi. Lasă-i acolo, La jumate. Rămânem sus, fiecare cu om! Leo, mai sus, Leo! Leo, vino aici lângă el, aici, așa! Să-ți fă, Ștefane, și urcă mai sus! Leo! Unu! Bravo! Vine! Lulu! Strânge! Hai la mijloc, hai, Gabi! Strânge, Lulu, strânge! German, strânge! German, acolo! Băi, mai atent, băi, băiatule! German, în apărare mă strâng! Eric! Nu vezi ce are la față acolo? Aproape! Evită să joci cu el! Departe de el! Bravo, Mihai, n-are nimic, hai înapoi! Călin! E corner? Hai, urcă, Tudi! O, Mario! Dani, urcă și Urcă acolo, ești în apărare acum, mă apă! Mihai, coboară, rămâi! Sau rămâi tu, Gabi? Hai, urcă tu mai sus! Rimi la minge! German, rămâi acolo! Arși, vină la jumate, tragi-l aici! La jumate! La jumatea terenului! Arși, aici rămâi la jumate! Altă minge, dați minge! Nu te duci tu pe atlet! Stefane, hai mai atent, bagă piciorul sub ea! Atacă unul prima bară!
German, rămâi cu el acolo. Bravo, bravo, Tumi! Atent, atent! Coboară altilarea. Romario, atât! Atât! Ai ce căuta, Mario, vine la dușe. Aici, la noi. La noi vii. La noi vii. La noi tragem, când tragem. Coboară dușe, mult. Coboară dușe. Hai, bravo, bravo. Fii aici, bine, Mario, fii aici. Hai, Adi, acum. Hai, Moro. Hai, bă, Mihaiță, fii atent. Plecă, Romario. Cal! Strânge, Arci! Romario, rămâi așa! Urcă, Rami! Resti la portar, așa! Bine, bravo! Asta e! Băi, băieți! German, vină-mă aici, băieți, vină-mă aici, German! Leo, vină-mă lângă el aici, stai lângă el! Lulu, du-te lângă el, acolo! Urcă, Căli! Lulu! Hai, Adi! Aproape, Romario! El și doarme pe loc. Strânge! Dai văd cu omul acolo, aproape! Hai, aproape, vino aici! Urcă, Căli, ceac! Adi! Strânge! Strânge, mă! Lulule, unde trebuie să fii? Hai, Căli, fii pregătit să joci! Hai, mă, Căli! Cal! Strânge! Nu te arunci! Stai pe picioare! Scoată-o! Haide! Primul! Hai, Eric, ieși acolo! Hai, tu, mă, Sipu! Scoate-o! Dă-mă pasă la oamenii tăi! Sipu, fă presi! Hai aici, bă, aproape de om, marcare! Ei, urcă la un om! Strânge! Ia pleacă și pane! Pleacă, Căli! Andrei, ia un om acolo în spate. Pleacă, Căli! Vlad, plează la Vlad, Andrei. Strânge, bagă Hai, Mireluța! umărul! Nu încen! Rămână! Noi! Ajută Leo! Hai, Căli! Fără faul! Iată, scot ceva, ajută la Adi acolo! Joacă lungă! Nu parcă suntem legați de picioare. Păi, Romario, nu mă coboară un pic, atât. Ei, să ai mai sigur acolo pe tine. La dușe, Mario, nu mai te duci în centru. Iată. Aici în centru, Rafi, vino în centru, că aici ajunge mingea. Ia uite, Haide! Bravo, hai, mă rog! Hai, urcăm! Trece, bravo! Urcă, Eric, urcă! Strânge, mă strâng! E om aici! Andrei, ai om aici! Calm, lângă tine! Romario, așteaptă să nu intri în ață. Nu cine a dat-o. Eric! Ai oameni liberi aici, unde n-ai băut aici? Strânge! Mișcă-te! Urcă, Andrei, la om! Strânge, Gabi! Du-te, vină-mă aici! Primul! Hai,
Давай, sus, Monia! Asta e fix de dâm. Hai să le ajută! Așa! Strânge! Hai, cine? Băi, Musi! Musi! Voi nu te lasă Luați nimeni! oameni! Nu te Rafi, lasă nimeni, Andrei! că și-l joacă! Robert, atent! Hai, Dani! Moro e departe, lasă-l pe Dani! Dani! Ai de gând să dai centrale? Urcă careu! Robert! Eric! Treci, Robert, în careu! Marginea careului! Leo! Centrează tu! Stai German, tu! Uite Robert, Arși! Hai urmăriți careu! Nu rămân spațiu liber! Arșio! Haide! Hai acolo, hai acolo, hai acolo! Hai, Dani! Bravo, Dani! Hai, Ștefane, coboară, uite-ți omul, trebuie să zic eu! Eric, ești prea în centru! Hai acum acolo! Bravo, haide! Două! Hai, Ștefane, hai, Ștefane! Mai omul! Mai omul! Nu înapoi! Nu înapoi, nu mai duci înapoi! Hai că n-are unde, n-are unde! hai Musi! Simplu! Simplu! Băi, Andrei, în spate, Andrei! Andrei! Apoi! Treceți pe toți! Hai că îi dai postul. Dați-mă la om! Mingea! Strânge! Joacă simplu! Ei, mai repede, Moro, apărând mai repede! Dă-i nea, Vlad! Ce faci, mă? Vrei să iei până în poartă? Dă drumul la minge! Mișcă-te, Moro! Bravo, Mihaiță! Bravo, Mihai! Bravo, Moro! Vlad! Dă drumul la minge! Urcai cu ea singur, dă pasă lungă! Nu pierde să luăm gol! Bravo, hai, hai! Bravo, Gabi! Bravo, Andy! Lasă-i acolo, lasă-i că se apropie în zona de mijloc. Acum, hai, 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 hai! Lasă-l aici, lasă-l aici, Găli, cum a pasat sau s-a apropie în zona ta? Acum, hai, hai! Aici aproape! Hai că n-are unde, n-are unde, n-are unde, n-are unde! Așa, bravo! Lasă-l la tine! Hai mă, bagă, pune osul la Ia uite Romario! Ia uite Romario! Pleacă, Găli, pleacă! Hai, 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 hai! Că n-are o să dea! Cal! Mingea! Băi, Mihaiță, băi, Mihaiță! Concentrați-vă mai repede, mai bine la pasele alea! Fiți, băi, băieți, atenți puțin! Pleacă mai în lateral! Moro! Mișcă-te! Joacă! Ia uite aici pentru Andy! Hai, Andy! Direct! Hai, Andy, fii atent! Mihaiță, mai atent! Moro! Hai, mă, ce faci? Te plii pe teren!
Stache, Ștefane, stache, Ștefane! Haide, Ștefane, haide, Ștefane! Ștefane, de ce n-ai bate mai oprești? Forțează, n-ai decât... Au trecut 15 minute, n-ai forțat la nicio fază! Și acum coboară după ăsta înapoi! Vrei să vorbim cu el să te aștepte? Atenți, atenți! Luați oamenii, Leo mai aproape! Roberto! Știi în ce situație ești acum? Când făceam atunci la antrenament. Gândește de din față scap de el. Eric! Este mai mult. Daniel, pui unul fața unul acum! Da! Cine vine cu ăla? Bravo, Moro! Moro! Mihai! Hai mă, căutați să intrați în combinații! Moro! Băi, ai mingea la picior, pune-mă mingea jos și pasează! Eu ridici nu ăla la cap! Și mișcă-te pe teren, că mai mult ai mers! Ce să învăți? 4 ii lângă mici. Dar 4 ii lângă mici. Rafi, du-te mă băiatule la locul tău! Mi-a zis să mă retrag lângă... Cine îți spune să te retragi? Tu faci ce spune ăla! Du-te la locul tău pe teren! Haide numărul 5. Cere să intri. Coboară și ea! Caută Rafi! Dă-le mai ea! Poate să intre? Stai, Poate să intre? Hai, Adi, Adi! Pleacă și ea! Urcă, urcă. Bă, și se uită! Urcă, urcă. Joacă! Dreapta! Oh! Băi, gândiți-vă mă acolo la mijloc! Hai, oameni, marginile! Mario, de ce te retragi? Nu te duci, Mario, așa. Strânge! Hai, Rami! Hai, Rami! Strânge puțin! Nu, Mario, rămâi aici, unde te duci acolo? Unde te duci, rămâi aici, așa? Bravo, aici, da! Așa rămâne. Așa, Mario, Acolo, Moro! Hai sus, sus acum, sus, hai! Hai, Adi! Hai, Moro, aproape de el! Haideți! Atacați și voi! Ia că Kelly, uite spațiu! Rafi, stai complet fără om, băi, băiatule! Tu doar alergi după mingile lor! Și mă dai! Bravo!
Vedeți spre el, poate să urce el. Mihaiță! Mai atent, mă, la mingi! Mihaiță! Moro! Mai atent la mingirile astea, prea trece între noi! Fața spre poartă! Hai, fiți atenți, urmăriți acolo! Urmărește! Romario vine în dreapta! Rafi, urmărește! Atent! Vezi că nu o prinde ăla, Rafi! Nu o prinde dacă e pe poartă, atent! Stăm pe linie, stăm pe linie cu ei! Stăm pe linie! Rami! Ramiro! Ramiro! Băi, arbitre! Băi, Ei, mai tare bășilor, că au făcut două pauzuri, n-ai dat un galben. Arbitru! Dar noi imediat le Ține în scos. balanță! Hai, fața la joc, fața la joc! Pleacă de acolo, Mihaiță, mișcă-te puțin, Gabi, Căli! Căli! Lăsă-mă că uite că ați până acolo! Pleacă, Andy, adică la offside! Andy, forțează acolo în careu! Fața la joc! Pune mingea jos! Amă, atent! Mai repede acolo, strânge mai repede acolo! Hai, Ștefane, uite! Rafi, tu execuți! Arbitre, ia-mi voie bine zidul! Întreabă-l pe portar, că tu ești antrenorul lor! Alex! Bă, băiatul că portar! Nu execut până! Urmăriți! Urmăriți! Urmăresc! Robert, urmărește, atent! Așa! Mario, urmărește și... Nu te grăbi! Băi! Băi, Mihaiță! Băi, treziți-vă mă acolo, la mijloc! Băi, Căli! Băi, nu existăm la mijloc, mă, l-ați făcut o recuperare, toți patru, mă! Alex! Alex! În 5 metri l-ai avut și la poartă, băi! Dă-mă așa! Așa, German! Lasă-mă că a coborât. Așa, Lulu! Așa, German! Așa, Andrei! Așa, Vlad! Ducă-te! Simplu! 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 Bine! Hai, mă, mă! Bravo! Bravo! Simplu! Bravo! N-am prins cu ăștia eu, Andrei! Hai, vino cu a. Mișcă-te, Căli, pleacă-mă de nu te faci tot acolo! Păi, arbitre, ăla-i dă cu... Ducă-te! Ducă-te! Și lungă! Acolo să fie în final, la pauză pot să fac. N-am fost. Să treia înainte de mine.
vede un jucător ce remine și spre poartă. Mario, ești cârfăț! Tu ai venit de cam pachetat? Strânge la Miro, centru. Mai singur. Băi, Robert! Mario, tu ești vârfăț! Acolo, Vincent! Strânge, strânge! Așa! Ai luat! Gura voastră, dar nu suntem în partea asta. Bravo, Mario! Ia-o bine! Ia-o bine! Voi nu sunteți în stare să o Lasă-o! Lasă-o! Urcă, Vlad, urcă, că n-aveți oameni, ce stați aici? Aia, acolo. unde o dai ani, că nu e acolo. Hai, Moro! Două! Ce faceți, mă, vă încurcați? Băi, guys, Mario, dacă te lovești! Andrei, la loc! Păi l-a lovit, guys! Ce să dea? Moro! Nu puteți să vă supărați iar acum, când o să ieșiți la pauză, că de n-ați făcut până acum, că nu mai puteți. Mario, vino la primit! Așa, atât! Prea mult! Așa, perculează acolo! Robert, apoi! Arși, nu te duce în margine! Haide, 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 haide! Rami! Unde e Rami? Robert, face! Zino, bravo! Acum ai tu, Andrei. Bravo! Cine dea? Dea, două! Dă-i, da, mă. Hai, Arși! Tu, Mario! Stânga! Pleacă, German! Dă-i-o! Du-te! Du-te cu ea! Așa, mă! Hai mai sus! Arși, Mieiță! Mieiță! De ce te plimbă Arși! pe teren? Du-te, mă, cu mingea când o ai la picior! Hello! Arși! La fază, da, ta, mijlocaș și din lume. Mișcă-ce! Spație de urcat, mă, du-te, mă, cu ea! Jocă înapoi. Și? Tu, adu mingea, acolo, montează înapoi. În loc să montezi. Așa, așa! Urcă, Mario! Acolo, hai, Moro! Vino, Leo, aici, în dreapta. Leo, vino în dreapta, aici. Băi, Robert! Rafi! Mario! Rafi! Mario! Așa rămâi cu fața la față, atât! Unde te pe marginea asta? Acolo! Atent la mingea a doua! Vlad! Rămâi acolo, atent la respingere! Mai interior, mai Atât. interior! Dă pe Mai poartă e, ca să așa! indirectă, n-are cum să poartă. Dă-vă direct la poartă să vedem! Dă la poartă direct! Urmăriți! Urmărește German! La loc! Mai nimic nu te-a pe poartă.
Of! Așa ceva. Lovitură liberă. Ia pas, nu mai redă pas acolo. Redă pas, nu se dă la poartă. Care-i mai apăsă? Și tu la poartă sau pas? Băi, arbitre, băi! Hai sus, că n-ai nimic! Băi, Robert, de ce nu dai bă la poartă de acolo? Dai palul eu la adversar. Eu, vino în dreapta aici. Așa, băi. Hai mică, sus! Așa, băi, Romani, așa trebuie să stai. Foarte bine, bravo. Așa, întoarce-te și tu spre poartă. David, vrei să intri sau nu vrei să intri? Vede drumul și te duci. Andrei, desfăși jocul la margine, mult la margine, nu în zonă ce se desfacă apărarea. O să mă duc cu drumul ăsta. Auziți? Auziți? Fața de pe poartă, așa, se întorci pe poartă. Bravo, hai că se poate. Se poate. Leo! Așa, Andrei. Așa, Rafi, hai Rafi mai sus. Rafi, hai mai Vino sus. mai încă, Leo! Atenți, atenți, noi dăm! Cine stă la omul din mijloc? Leo, gheți-le cu mingea, Leo. La două bine. Haide, noi dăm! Hai, ieși acolo, ieși! Nu lași, Ajută! Andrei, ajută, intre! Centrale tare și tată. Bravo, mă, bravo, eu! Hai la locul 8, ține încerca, bravo! E mai periculoasă asta. Hai mai sus! Mosi! Vezi că-ți vine, Leo! Leo! Moro, mișcă-te, că ești prea aproape de el! Ieșim! Ieși la jumate! Hai, băieții! Hai că se poate, hai! Ramiro, mai lasă. Strânge un pic în cea. Ia uite, vezi? Hai, Laura, Hai că și nu, hai că Romario, Romario, calm. bravo! Primul, Hai, rămâi pe el, așa, l-ai luat! primul calm. Hai, Ștefane, că n-ai Vezi fi că dat vine! două... Uită-te! Hai, da, Strânge strânge! la el, că tu te vă hotărât să iei mingea. Rămâi, Rafi! Calm, calm. Pleacă Căli! Pleacă-ți, pleacă, Pleacă Ramiro, Andi! pleacă. Bravo, Ștefane! Hai! Dublează la Leo, dublează la Leo, dublează la Leo, nu amândoi! Doamne, Doamne, O margine dreapta! bravo! Haide! Strânge! Mai repede, Călăie! Dă-i, oi! Milovaci, Leo! urcă! Urcă! Așa, du-te cu mingea! La loc! La loc, la loc! Atent, Vlad! Băi, Ștefane, dar nu te atacă Dă-mă, nimeni, ia! bă, de ce te frică, bă, să joci? Urcă la mingea la picior! Iată, băi! Haide, Arci! Urcă, Moro! Recuperăm, recuperăm! Oh!
frumos. Of, of. Bravo, Moro! Băi, Adi, ești atacat, forțează-mă, scapi cu portarul, forțează, dai gol, fi pregătit să dai gol! Ăla în loc să ia mingea, se ducă pe ea. Ce treabă are, mă, câine, să mă asigur cu portarul? Hai, Rob. Lângă tine joci. Avansează. Stai, atât, atât. Urcă, Ramiro! Așa, Musi. Urcă, Ram. Musi mai sus. Du-te, Ramiro! Hai, Vlad, atent. E Musi. Urcă, Garel! Urcă, Ram, urcă, Ram. Așa, băi, și cu numele. Bine că ai venit și tu la pasă. Hai, ieși, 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 ieși! Strânge! Acela stă să uită la preluare. Indi îți dă mingea centrare, bă, șutată în fața porții. Dai tare în fața porții șutată. Celălalt la fel. Romaniu! Urci acolo! Șutat! Dacă vine așa și lângă tine, dai și pleci, dai și pleci, dai și pleci. Haideți! Hai copii, haideți, haideți! Hai, David! Strânge Andrei, strânge, strânge Andrei, strânge Andrei! Așa, Raf! Bravo, bravo! Haide! Cezărică! Urcă-mă mai sus, Cezare! Bravo! Hai, Adi! Hai, Adi, Lorența, hai mai sus, bravo! Foarte bine, simt! Andrei, ne luăm omul acum! Așa, a zis foarte bine. Leo, stai așa pe dublaj. Din pe dublaj, Romario, din pe dublaj. Atât el mănânce, nu te repezi și tu aici. Da, Burat. Hai, Arșe, du-te și tu, du-te, Arșe. Bravo, bravo, bă, Romario, dă-o! Bravo! Urcă! Urcă! Unde ești, băi, băiatul? Bravo! Ieși! Ieși aici! Ieși, bă, Bă, Florarea! fază de atac, suntem prins pe contraatac, și pasa! Calmeri, Tu calm! muși, tu muși! Așa! Bravo! Strânge! Strânge! Strânge, Leo! Andrei, urcă, Andrei, așa. Pleacă, Rami. Acum, Cezare! Așa, bă, Rami, trage. Vino aici. Hai, ne lăsăm în partea asta, Vino hai, aici. hai, puțin mai Nu sus. treci în dușe. Urcă Lulu aici, uite! Haide, haide! Lângă tine joci. Așa, lângă tine joci. Lulu! Treci aici, mă! Și acum, dacă Treci aici, la tușă! Tușă, Lulu! Hai acum, hai mai sus, hai mai sus, hai mai sus, acum! Acum, hai Cezare, hai Adi! Nu mă lume de aici. Vino aici. Hai Moro! Du-te, mă, și atacă mingea. Să pierdem mingea, mă, ușor. Tu, Andrei. Băi, arbitre! Au țipat ăștia de 2 ori la tine și acum dai tot? Și la comentam în prima repriză. Nu mai auzi bine? Păi zic să tot să nu vă înjur!
German, stai așa un pic, atât de bine, așa cum, atât de bine. Își faul, profesor. Păi, Vladu-te în dreapta. Așa. Așa, băi, așa. Așa, uite. Uite. Hai mai sus, hai mai sus! Urcă! Lasă! Hai, atacă unul! Vii la margine, prea mult te retragi, unde te retragi? Așa, Vlad! Hai de acolo! Hai mai sus! Bravo! Hai, să rămână mingea la noi! Hai, Gareu! E la casă. Băi, Mihai, fii mai atent la joc! Mai pune mâna pe el. Ce ai, urcă mai repede mai sus, Moro mai sus! Cezărică! Ce n-ai faci, mă, urcă mai sus! Nici n-am putea apuca de fotbal! Hai, Mihai, că depășește! Forțează, hai, Moro! Hai, Adi! Fără faul! Ajută, Moro! Hai, Vlad! Bravo, Mihai! Vlad, trezește-te! Joacă simplu! Terenul e periculos, sare canal. Bine, Lulu! Hai! Trage! Aproape marcaj! Marcajul! Acum! Dani, ce n-ai bastat să raz, luat o razna, mă? Dincolo! Bravo! Ce n-ai faci, măi, fiu, cu Dacia, tragi din Lăsă-te tine! Bravo! Hai, departe! Bravo, Andrei! Hai, Moro! Hai, mă, Moro! Hai, Mihai, hai, mă, mai sus, forțați! Băi, Vlad, joacă-mă, băiatule, simplu! Dă drumul mai repede la minge, nu mai ridica mâinile! Cal. Fă jocul care îți spun să-l faci! Singur! Bravo, Vlad! Bravo, Vlad! Hai, Arși! Tu Arși, câștigi! Du-te, Arși, du-te! Mai mult ai stat. Pentru cine joci David acolo? Ia uite, Arși! Desfă, David, desfă! Tara! Cezărică, ți-a dat-o să o dai înapoi? Băi, Davide, ce faci de astea, bă? Bravo! Haide! Atacă mingea! Nu mai încerca singur. Davide, nu mai riscam acolo.
Haide, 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 bravo Ștefane! Vino aici! Hai, urmărește-mă! Vino aici! Așa! Urcă în lungă linie! Hei! Andy! Hai, care bate? Moro! Nu l-am atins, bă, frate, mă. Hai, bă, Care hai nici după aici, faza vii și asta. tu acolo, să-ți o dea. Schimbare, domn arbitru! Hai, dar să-i Așa a fost, că eu stau Hai, aici. Păi da, dacă nu știu care, cine rămâne aici? Cineva? Păi o să fie 2 cu 2. Mai deopotrivă, nici nu trebuie să urci și trebuie să mai chem și pe unul. Davide! Vino aici! Nu, stai așa. Te duce tu pe el. Bate, lasă zidul! Tu, portar! Băi, Moro! Bă, dai, nu m-am dus să dai Ești! la poartă! Ești! Doar și ea! Dă-i-o! Băi, Moro! Bine am dus ca proștii, tot din care să dai tu pasă la portar. Deci ești criminal, că Moro, n-am văzut așa ceva. Ține în centru. Rămâi, Andrei, în centru. Hai, ieși în el, ieși în el! Hai, Bibi! Dar să-i tragi o tare, să zici, mijlocași, Băi, stai fundaș central, ce cauți să driblezi? Hai, Vlad, hai, nu nimic, prinde și tu. Hai, că n-a fost. Hai, Darusel, asta aici! N-a fost rău. Singur! Singur! Ia vezi, treacă, Darusel! Hai, Mihai, hai, Mihai! Bravo, Vlad! Tot cu Vlad! Bravo, Vlad! Aud, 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 așa. Hai la voi, hai! Nu le ce vor face copilul. Hai, hai la voi, la voi! Deci poate nu mai vede că a fost corner, să așa, au contra, ce s-a dat? Nu te grăbi! Nu te grăbi! Nu te grăbi! Dacă nu-l ține... Hai, Darusel! Nu am marci! Hai, Mihai, și tu! Hai, Darius! Băinea! Stai mai sus, pe central. Mișcă-te! Centru! Andrei, unde urci? Andrei în dușă! Vino în centru, că nu are liber! Andrei! Lipit! Lipit adversar! Lipit! Moro, în Lipit! față, bă! Că Să aveai vedem spațiu! Stai, bă, lipit de el! Stai, bă, băiat, bă, German, stai, bă, nu moar! Lipit de el! Stai acolo, așa. Nu pleacă, nu pleacă. Bun, Andrei. Schimbare, domn arbitru! Schimbare! Hai, Moro! Hai, Luca! Așteaptă să iasă. Du-te la jumate, Luca! Face-te cu spatele, Luca, să-ți vadă numărul. Bă, cu spatele arbitru de centru. Aici. Și acum intră.
Haide, haide, Dariuse, bravo, bravo, nu renunța, hai Mihai! Hai Mihai! Hai Luca, hai Luca, hai Luca! Mai sus, Luca, mai sus! Și mișcă-te, caută spațiu liber! Marcaș aproape. Schimbă, încoate-o cu... Aia 25. Asta pe 25. Așa a renunțat. El nu mai vine și să... Bravo, Ia-i mingea! Dani. Ia-i mă Caută mingea! spațiu liber, Ia-i și Luca. mingea! Să uiți. Bravo, Vlad, pas! Vlad, te rog mult, dă în minge odată! Lasă călcuirea! Nu cade! Nu cade! Nu cade! Intră în el, fără pauză! Fără intră în el! Exact! Bravo! Ramiro! Unde mai bate de gol la adversar, Ramiro? Dariuse, Dariuse, așa e foarte bine, aleargă bine presiune pe ei pe fundaj, da? Dariuse, nu presiune pe fundaj. Raule! Raul! Bravo, bravo, Luca, hai, tot la fel. Dai cu piciorul! Aveți grijă acolo, Dani. Acum, Luca, hai, Luca, atacă! Hai, Luca! Dani, nu vezi? Hai, Ci, rămâi pe el, aproape de unul! Hai, nu! Aproape de unul! Bravo, Mihai! Bravo, Mihai! Bă, mai atent, Dani, dacă vine adversar pe tine, mai bine vine și ăsta cu adversar, mai bine joacă spațiu liber. Suntem contra 3 aici. Ducem, mă! Băi, Mihai, dă-mă lângă mine, mă, ducem. Hai, Cetărică! Hai, mă, alergă! Bravo, Ștefane! Dani! Lulu, motor! Hai, Mihai! Hai, vino la 1-2! Vino la 1-2! Cal! Luca, vezi că acolo nu mai trebuia să Luca! Luca! Informează că ăsta la plecat amândoi la Mihai! Ține și tu ochii pe el! Dar Luca, dacă se făcea în punctă... Cal, David! Direct, Andrei! David, nu mai băga mai centru, Aiurea, că ne prins pe contraatac! Hai, Luca! Băi, Lulu! Hai, Luca! Fără faul, scoate-l în marge, el te mai repede el! Daniel! Dă, bă, el dă, bă, luptă linie, nu dai la un metru afară! Se poate, se poate! Băi, Luca, băi, Davide! Uite-ne, mă, faci nu mingea în centru, mă, Davide, să se pe contraatac! Stai aproape de el! Stai aproape de el, ia-ți pe piept! Ieși de el, ieși de el! Hai, David! Bravo,
Dați-se! Hai sus! Calm, calm, calm! Pleacă Mihai, pleacă Mihai! Nu. Ce faceți ăsta? 2 pe 1, cine e mers? Băi, treci în centru! Joci în centru de acum, German! Bă, băieți! Băi! Cine mă faci pe faul? Tu rămâi la 26, ăla rămâne la 25. Andrei! Bă, cine mă clar. faci peste noi? Robert! Du-te în careu, că e faul! Așa dă-mă zi, tu vorbește! Și tu că stai 3 bani după 1! Treci în careu! Ramiro, pleacă de acolo! Ramiro! Careu! Ramiro! Careu! Du-te mai încet un pic. Atenție, careu, atenție, careu! Strânge puțin cer. Joacă în careu, o joci în careu! Hai, urmărește, ieși, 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 ieși! Eric, bă, băieți, nu mai fiți mă așa disperați, bă, ce căutăm mă să faci faul după 16 metri? E indirect, dar dă un careu! Are la 2 metri, dă cu cap! Ia uite pentru... Ia uite pentru... Așa! Hai, Dariuse! Hai, Dariuse, forțează fix! Îți fă, David, mai multe spații liber! Bravo, bravo! Amândoi eu, dacă? Profesor, amândoi eu. Schimbă jocul, David! David, coboară! Coboară, Luca! Bravo, bravo, bravo! Darius! Darius, intră! Hai, Mihai! Uita centru! Laura are 1. Bravo, bă, bravo! Hai, deblochează acolo! Este mingea asta, că... Hai la mijloc! Hai, Luca, implică-te puțin! Urcă-mă mai sus. Ia uite, invers, Uita studi! centru adversarului! Adu-l în centru! Îi dai margine! Mai strânge un pic, că uite, pleacă! Ia ți-a luat fața! Bundar! Dă-l arbitru! Laur! Usi! Bravo, bă, Mihai, bravo, Davide! Ai văzut, bă, Mihai, bravo, așa! 35? 35? Hai, mai El are repede! 35. Hai, bravo! Hai, nu! Stai aici. Hai, că am mai 1. 10 minute! 10. Bravo, Davide! Dariuse, e bine, hai să El 1, el 35. Gata, merge? Ce post? Ce post? Alex! Ce post? Nu poți să spui și tu mai devreme? Nu mai pot. Pe schimbări nu mai pot. un teren unde nu poți să ai trebuie să te implici mai mult. Afară, în spate, în spate,
Hai băieții! Singur! Hai, Mihai! Nu lași, Mihai! Fără paul, Mihai, fără paul. Hai, bă, Mihai, stai înapoi! Calțul de cal, Mihai, e singur! E singur, Mihai! Ia vezi, ridică capul. Bravo! Bravo! Foarte bine, bravo! Bravo! Bravo, bă, Luca, bravo! Bravo, Davide! Hai, blochează-l acolo, Gabi! Ajută-l! Bravo, David, dai înapoi! Hai fața la joc, bravo, bă, Luca, foarte bine, bravo! Hermane, stai la... Mai sus, mai încet. Leo! Aí, Daniel! Tu, Romeo! Hai, David, dă-mi-a! Băi, atenție acolo! E bun! Bravo, bă, piciule! Bravo! Hai, băieți, hai! Haide, mă! Bravo, Cristi! Hai, băieți, hai! Băi, mai sunt minute, dai de priviri! Haide, mă, trage scorul! Preparator de jucări de rezervă. Dă-mă mai mult, Dani, dă-mă mai mult, urcă Mihai! Urcă Mihai! Dani! Du-te, Mihai, du-te, du-te! Bine, bine, bravo, ești! Ia tara, pleacă, German, pleacă! German, ți singur! Hai, Gabi, hai, Gabi! Hai, Luca, strânge, Luca, strânge, Luca, strânge, Luca! Vezi că-ți vine! Hai, că se va Cristi! Du-te în care ora, Miro, spate! Ieși de el, ieși de el, ieși de el! Prea ușor, David! Urmărește, urmărește! Dani, dă-ți mai mult în margine, dă-ți mai mult în margine! Hai, Gabi, mai atent la pas! Coboară, Luca! Strânge, David! Ramiro!
Margine, Vlad! Ia-mă în mijloc ăștia! Strânge! O pasă mai dată. Strânge centru! Așa! Strânge centru! Așa, pe dublaj! Bravo, băi, bravo! Bravo, urcă, pleacă! Tu, Cristi! Hai la strânge, Luca! Pleacă pe el. Unul meu, unul. Pleacă German. Hai, hai! Tu, portar! Hai înapoi, strânge, Mihai, strânge! Ieși! Hai mă, Mihai, hai înapoi! Ieși! Ieși, hai așa! Mână pe el! Mână pe el! Offside, domn arbitru! Îmi dau toți galben. Am văzut așa. Vedeți că e offside pentru noi, domn arbitru, e offside. Dani, nu te mai repezi, mă, nu te mai repezi, că de-aia te scoate din joc. Că te repezi, atonează și tu mâna, nu te în grămadă. Da, iar ai arătat așa. Una prima fază a era. Mâna pe el, tată. Dă-i peste când. Avea mâna pe el. Ștefane, pregătește-te să intri. Da? Dar nu să intri în margine, în interior. Hai, Ștefane! Dar dă-i lungă, nu prima adversar. Hai, coboară, Luca, coboară, Mihai! Ieși acolo! Două! Ieși! Hai, David! Are un pic, cea mingea. Ieși! Ei! Calm, urcă! Aveți grijă acolo! Hai înapoi, coboară, David, coboară, Luca! Hai, joacă! Hai, repede, David! Hai, Lulu! Bravo, mă! Bravo! Bine, Vlad! Bine, Vlad! Mai repede. David! Hai de 2 minute, hai înapoi, hai înapoi! Hai înapoi, Dariuste! Ce volta, nu volta, la mice. Hai, ia tu acum! Ia și bate! Hai, David! Hai, urmărește, Darius, urmărește! Hai, Darius! Bravo, n-are nimic, hai înapoi! Lungă!
Haide, coboară! Hai aici acolo, Cezărica, hai Dariuse! Hai Darius! Hai că n-are voie să ia! Jos, ești la margine! Să nu plece Mihai aici. Hai Luca, tu Luca! Ia în față! Hai Darius! Hai, nu! Hai Ștefane! Domnul meu să mai intrăm? Ștefane! Ștefane! Ce rost are mă să faci pauză acolo în spatele la joc? Bă, omul ăsta de minge, bă, da, uite, ce rost mai are, uite, mai sunt 30 de secunde, mi-ți faci de careu. Dă omul ăsta de minge, nu-i dă omul niște poartă, nu spate la poartă, nu am văzut la poartă, faci pauză, se ducă peste noi la poartă. Luca! Coboară, Cezărică! Bășurel! Ieși, Luca! Hai, Darșa! Hai, Darbi! Luca de! Bravo! Hai, Daruse! Atacă! Bravo, Cristi! Bravo, Ramiro! Calma, Alex! Dă-ți-o, Dani! Dă-ți-o, Dani, repede! Hai, Dani, pleacă, Mihai!